Zice așa, dar întrebarea ei este relevantă pentru mai multe persoane pentru că adresează subiectul depresiei. Depresia e nașpa, știu că am fost și eu în stări depresive și ocazional le mai am, dar știi cum e, în orice rău e și un bine. Toate stările acestea sunt o oportunitate. Și zice, Raluca, sufăr de o depresie recurentă de 8 ani de zile. Am perioade în care sunt bine, dar și perioade în care cad în episoade depresive mai ușoare sau mai puțin. Întrebarea mea este de ce de fiecare dată când am o perioadă depresivă îmi reapare o repulsie foarte mare față de mama mea și cum aș putea vindeca aceste traume emoționale din copilărie, chiar dacă sunt la vârsta adultă. În terapia cognitiv-comportamentală nu am reușit să scap de ele. Îmi recomandați o altfel de terapie sau un mod de abordare a lor? Ok. Depresia. Sunt două categorii mari de emoții pe care le putem împărți generic în stările depresive și stările anxioase. Depresia are legătură întotdeauna cu trecutul. Anxietatea are legătură cu viitorul. Și atunci, vorbind acum strict despre partea depresivă, când intri într-o stare depresivă este pentru că apare o formă de regret, de tristețe, de apatie, ceva legat de un trecut neîmplinit. Cum zice și Raluca, traume emoționale din copilărie sau depresia este pentru că simți că viața într-un fel trece pe lângă tine și ai pierdut poate oportunități, ți-ai pierdut tinerețea, ți-ai pierdut copilăria, poate ți-ai pierdut inocența, ți-ai pierdut bucuria de viață, ți-ai pierdut pasiunea, ți-ai pierdut încrederea în umanitate, încrederea în posibilitatea ca viața ta să se schimbe. Deci, practic, depresia este legată de un sentiment acut de pierdere. Ceva ce valorizai și era important și care acum simți că este iremediabil pierdut. Și nu știi cum să vindeci acea rană, acea pierdere, acel doliu, cum spuneam și mai devreme. Și anumite lucruri, într-adevăr, nu sunt recuperabile. Să zicem că ai 80 de ani. Evident, nu mai poți să recuperezi corpul fizic, frumusețea lui pe care ai avut-o la 20 de ani. Câteodată, într-adevăr, nu mai poți să... N-ai cum să dai timp înapoi și să-ți recuperezi o copilărie nefericită încât să o faci fericită. Nu poți să mai recuperezi șansa de a fi încă o dată un părinte blând pentru copiii tăi dacă ai fost un părinte crizat. Deci, din punct de vedere temporal, din punct de vedere chiar și biologic, anumite lucruri sunt irecuperabile și atunci întrebarea este cum poți să faci pace, de fapt, cu trecutul tău, încât să nu mai trăiești în regret, în remușcări, în rușine și în resentimente față de ceea ce a fost odată. Toate aceste emoții fac parte din natura umană. Suntem, cum să zic, îndoctrinați în ele, suntem învățați să le experimentăm, în timp ce copilul poate are o doză naturală cu care s-a născut, fiecare după nivelul lui de conștiință pentru aceste lucruri. Condiționarea joacă un rol foarte, foarte important. Și la ce mă refer? În momentul în care o mămică este însărcinată, în perioada respectivă, ea trăiește într-o simbioză perfectă cu bebelușul, iar sângele ei, practic, alimentează dezvoltarea acestui făt. Ce se întâmplă este că sângele este, și nu numai, dar e, practic, sistemul nostru circulator este ceea ce face ca emoțiile mamei, care sunt chimic exprimate ca și hormoni sau ca și neuropeptide, acești transmițători, ei se plimbă prin corpul mamei, dar sunt duși și către corpul bebelușului. Celulele corpului, pe măsură ce se dezvoltă, ele la suprafață, pe membrană, au receptori celulari, adică ca un fel de gurițe care sunt deschise către exterior și primesc hrană energetică, vibrațională, nutrițională și
au o anumită structură. Această structură este influențată, este modelată de mediul la care ele sunt expuse, celulele. Da? În momentul, iar când vorbim despre perioada aceasta intrauterină, vorbim despre o expunere în primul rând la mediul chimic, hormonal al mamei. Dacă mama trăiește într-o stare de tristețe, într-o stare de apatie, de anxietate, de furie, oricare ar fi supa emoțională a mamei, ea este hrana pentru celulele fătului. Iar când copilul se naște, el are deja mult mai mulți receptori celulari gata formați și are, cum s-ar zice într-un termen mai simplist, are deja o dependență pentru emoțiile cu care mama l-a hrănit în perioada sarcinii. Această dependență se manifestă ca o predispoziție, de fapt, pentru ca copilul să înceapă să fie atras, practic este deja polarizat într-un fel și va căuta acele persoane sau acele experiențe prin care nevoia lui chimică este hrănită și ca atare tendința naturală va fi să replice ceea ce îi oferă hrana familiară din perioada în care era în burtica mamei. Astfel, ca un prim aspect vis-a-vis de întrebarea Ralucăi, este posibil ca depresia ta recurentă să aibă o sursă, una dintre surse, în emoțiile pe care mama ta le-a experimentat în perioada sarcinii. Cu câteva luni în urmă am fost la un curs pe care îl recomand oricui interesat despre această latură psihosomatică, adică felul în care gândirea noastră și atitudinea noastră față de viață ne afectează corpul fizic și experiențele prin care trecem ne condiționează biologia. Se numește Recall Healing. Recall Healing completează fantastic de bine Theta Healing sau orice altă formă de terapie, inclusiv cognitiv-comportamentală, ce spunea Raluca că a experimentat. Și la Recall Healing se vorbește chiar de un fel de matematică a acestei condiționări. Să zicem, dacă mama, nu știu câți ani are Raluca, dar presupunând că mama a trecut printr-o perioadă depresivă în luna a 4-a, 5-a și a 6-a, este foarte posibil ca această etapă să se regăsească ulterior la vârsta de poate 4, 5, 6 ani la Raluca, apoi la vârsta de 8, 10, 12 ani, apoi la vârsta de 16, practic cu o matematică a dublării, da? Apoi la vârsta de, dacă era de la, 4 ani, 8 ani, 16 ani, 32 de ani și putem regăsi diverse tipare. De asemenea, această matematică se aplică și în contextul se numește transgenerațional. Adică în momentul în care, să zicem, erai copil, poate mama ta avea 30 de ani, da? Tu aveai 7 ani. Ce memorează psihicul tău este că în jurul vârstei de 30 de ani apare la femei o stare depresivă și este posibil să replici această stare depresivă doar pentru că ai văzut-o la mama ta și ai fost acolo, ai fost în câmpul ei. Și poate că tiparul acesta se aplică mai departe, poate vine de la bunici, poate vine de la străbunici, poate vine de la 30 de generații în urmă. O altă tehnică, de exemplu, în cursul de codul emoțiilor, ce poți să înveți este că poți să determini de unde vine, de la câta generație în spate vine o anumită emoție care este stocată sau blocată în diversele tale structuri fizice sau energetice. De asemenea, se poate întâmpla ca o anumită stare, vorbim aici de depresie, dar poate să fie și o anxietate, da? Vorbeam de fricile de viitor, să se declanșeze când anumite condiții sunt optime.
să zicem, doar dacă îți scad veniturile la un anumit nivel, atunci să apară o anumită frică sau să apară o anumită depresie legată de un sentiment de inutilitate sau un sentiment că nu o să pot niciodată să mai ajung din nou la nivelul la care am fost financiar. Deci este foarte interesant să observi și care sunt stimulii care reactivează starea depresivă. Și trebuie să te uiți, adică cumva, cartea pe care mi-o doresc la un moment dat, una dintre ele să se manifeste, are legătură cu aceste depresii sau aceste stări emoționale care revin recurent, da? Aceste dependențe emoționale, le zic eu. Și trebuie să te uiți că orice dependență, orice lucru, de exemplu la tine zici că revine, da? Orice revine e o formă de dependență acolo. Ele sunt ca niște caracatițe care au foarte multe lucruri care o țin în existență. Și după cum deja am intrat în detalii, pot fi memorii intrauterine, pot fi asocieri pe care le faci cu persoane din viața ta, pot fi simboluri sau elemente care stimulează reapariția. Deci sunt elemente și elemente și elemente. Și atunci lucrul acesta de a scăpa de o depresie sau de a scăpa de o anxietate sau de orice altceva, nu cred că se rezolvă țaca-paca. Adică nu știu pe nimeni care să aibă o baghetă magică și care să-ți promită că în doar 40 de minute viața ta va fi total eliberată de o anumită treabă. Cred că fiecare avem un bagaj semnificativ, iar ce vedem de multe ori este doar vârful icebergului. Când te apuci să lucrezi pe depresie, depresia îți scoate la suprafață o tristețe mare, care după ce lucrezi pe tristețe scoate la suprafață un sentiment de devalorizare, care după devalorizare iese ură de sine, apoi iese un pic de ură față de ceilalți, apoi iară mai vine un calup de tristețe, adică lucrurile sunt ca și mărgelele pe un lănțișor, sunt corelate și orice domeniu sau orice capăt de ață apuci, ele se vor reactiva și lucrul se termină probabil atunci când încetăm să ne mai identificăm cu acești nori ai experiențelor. Starea sinelui nostru, starea divinului din noi este o stare de pace, de acceptare, de liniște, de stare de a fi complet și total și în care totul este perfect așa cum este și așa cum nu este. În schimb, noi nu trăim în această stare, noi trăim identificați cu ceea ce apare pe ecranul percepției noastre. Noi percepem senzații, percepem gânduri, percepem amintiri, percepem tot felul, practic percepem realitatea, o deformăm și toate acest cumul de percepții este ceea ce noi credem că este viața. Și cât timp lucrăm pe percepții, astea vor fi doar se schimbă. Adică ce se schimbă este povestea, dar ești tot într-o poveste. Retragerea totală înseamnă să nu mai alimentezi și să nu mai hrănești povestea. Și știu că sună un pic abstract, dar imaginează-ți că ai putea lucra cu depresia în felul următor. Să zicem că o persoană experimentează o stare depresivă pentru că și-a pierdut un job care era important. Și jobul respectiv venea cu o anumită recunoaștere socială, venea cu un anumit set de beneficii materiale, avea mașină, avea birou frumos, avea subalterni care îi aduceau cafeaua și cărora putea să le delege ceea ce avea de făcut. Și la un moment dat persoana respectivă, uite, din cauza coronavirusului, ca să luăm la modă, își pierde jobul. Persoana poate intra într-o stare depresivă pentru că găsește foarte dificil un alt loc de muncă. Oportunitățile pe care le vede sunt sub nivelul lui
sub nivelul lui, da? De competențe, el ar putea să facă mult mai multe, ar putea să facă mult mai mulți bani, dar nu găsește acea constelație dintr-o corporație sau dintr-o firmă care să-i ofere și toată structura și cumva se prinde că ceea ce știe el funcționează, dar funcționează doar limitat. Și are, pe de o parte, frica de viitor, dar pe de altă parte trăiește cu regretul acelui job măreț în care făcea, nici nu știu, hai să exagerăm, da? 20.000 de euro pe lună. Și acum nu-i mai face. Și singurele oportunități de lucru pe care le găsește sunt poate unele din care poate să facă doar 2000 de euro pe lună. Persoana respectivă, cum spuneam, poate avea o depresie. Poate simți că nu-și mai împlinește menirea, că este devalorizat, că pur și simplu este în depresie. Nici nu mai vine să se ridice de pe canapea și stă și speră că lucrurile se vor schimba și poate compania o să recheme și va fi din nou glorios. În aceste situații în care, să zicem, experimentezi această pierdere sau, frecvent am mai avut treaba asta, ce să fac când am pierdut femei care au divorțat, au fost înșelate, l-au pierdut pe făt mișto, care părea bărbatul perfect, părea soțul ideal, părea iubitul visurilor lor, prințul din poveste și ele erau prințesa din castel și apoi s-a dovedit că nenorocitul de fapt avea amante sau avea prietene, niște prietene mici pe lângă. Și în momentul acela, femeia respectivă poate avea și ea o depresie foarte puternică. Sau o mamă care își dedică 20 de ani din viață creșterii copililor și apoi copilul respectiv pleacă la facultate și uită să mai sune. Diversele pierderi de genul acesta, o tehnică foarte, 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 foarte bună pe care vă recomand este să mergi în hău. Cum e asta? Adică să stai într-o meditație așa și să te gândești, băi, dar care e cel mai rău lucru care se poate întâmpla? Adică nu numai că ești deprimat, să mergi mai rău. Dar eventual dacă ești novice și nu prea știi să lucrezi cu emoțiile, poate nu e cea mai bună tehnică să o faci fără supraveghere adultă. Mai bine ți-ai eventual și un terapeut pe aproape ca să te scoată dacă nu știi să gestionezi negativitatea care va ieși la suprafață. Și să zicem, bărbatul respectiv poate să gândească, care e cel mai rău? Cel mai rău lucru e că niciodată nu o să mai îmi găsesc un job. Și o să ajung la marginea străzii și o să treacă foștii mei subalterni și o să râdă de mine și nu o să mai pot să seduc nicio femeie prin măreția bănetului pe care l-am și o să ajung un nima în drum și nu o să mai fac sex niciodată în viață și nu știu, o să ajung de râsul lumii. Pe măsură ce mergi în acest scenariu negativ, mai multă furie, mai multă anxietate, mai multă tristețe, mai multă depresie, mai multă ce vrei tu poate să apară. Până când? Păi până când, la un moment dat, nu o să poți să mergi mai jos, pentru că nu o să mai existe un jos. E ca și cum ai ajuns în fundul iadului emoțional și de acolo singura ta soluție este să te înalți, sau să rămâi acolo. Însă oamenii care au atins de obicei fundul sacului au ajuns să se renască precum pasărea Phoenix. În momentul în care ajungi în fundul sacului, este ceea ce unele ego-uri au nevoie pentru ca să se scuture de identitatea falsă pe care și-au creat-o. Mama aceea care și-a dedicat toată viața creșterii copiilor are nevoie poate să se scuture de identificarea de rolul de mamă și să descopere că poate fi mult mai mult decât doar atât. Fără a minimiza rolul de mamă, este foarte important. Și-a dedicat 20 de ani, dar gata, misiunea ei ca mamă s-a terminat, deci ea trebuie să treacă printr-o renaștere, o redefinire, o reconfigurare a structurii ei, a imaginii de sine, a cine este ea și ce poate să fie ea pentru viața asta și în viața asta. Femeia părăsită, femeia înșelată, la fel, poate că descoperă în acel context că de fapt nu asta e tot în viață
și poate că ajunge să-și reprioritizeze lucrurile și să descopere că da, poate să aibă o relație fericită, dar în același timp să fie și, nu știu, o super călătoare și să meargă în jurul lumii și să descopere și să scrie și să devină un super șef. Deci fiecare moment de criză din aceasta și fiecare depresie ne arată că am rămas cumva fixați într-un punct în trecut, de care e cazul să ne eliberăm. Da, nu o să mai poate nu o să mai poți să ai niciodată copilăria fantastică pe care alți copii au avut-o, pentru că, na, karmic, asta este, ghinion, ai avut niște părinți care n-au fost prezenți sau au fost indisponibili emoțional sau au fost abuzivi, dar știi ceva, poți să trăiești încă o dată copilăria prin copiii pe care îi ai. Dacă și pe ăștia ei nenorocit, că na, asta este, n-ai știut mai bine, ai o a treia șansă prin nepoți. Nu, poți să... Eu văd cu câtă bucurie, de exemplu, se joacă maică-mea cu Sandra. Este, chiar dacă sunt la distanță, pentru că, na, așa e cu coronavirusul păcii, când se văd la telefon, se prostește maică-mea și se joacă și se mai muțărește și îi cântă și se conectează cu copilul interior din ea, care se bucură de experiența de a împărtăși copilăria cu Sandra. Și atunci, să zicem că n-ai nepoți, da? Ghinion, asta este, n-ai nepoți încă. Asta nu te împiedică să te bucuri cu copiii vecinilor sau nepoții vecinilor sau să îți iei un job part-time ca și bonă. Se caută bone care vor să se joace și care vor să copilărească. Vârsta nu este un criteriu, vârsta este o aberație. E fantastic că ni se dau din nou și din nou și din nou oportunități. Sunt femei care și-au găsit un partener extraordinar și cu care se simt, se simt înfloritoare și sexy și dacă au 60 de ani sau și dacă au 80 de ani. Vârsta este o scuză lamentabilă. Este o scuză condiționată social, astfel încât în depresie, uite-te ce plângi, ce crezi că ai pierdut așa de important și vezi cu adevărat dacă chestia aia era atât de importantă sau dacă totuși ea îți poate fi disponibilă, dar într-o altă formă, acum. Și să-ți trăiești acum copilăria, să-ți trăiești acum adolescența, să-ți trăiești acum toate etapele pe care poate le-ai ars sau ai trecut prin ele într-un mod traumatic, poți să le vindeci prin a le trăi acum. Why not?